cine face un... Da, mă, și bănuit de la stadionul Ceahlăul din Piatra Neamț cu ocazia partidei dintre CSM Ceahlăul astăzi în albat, în galben complet și Metaloglobus București în albastru complet. Prima etapă din cadrul grupei A, faza play-out a Ligii 2 la fotbal, sezon competițional 2023-2024. Se înfruntă echipele care au încheiat sezonul regulat pe locul 7, CSM Ceahlăul cu 31 de puncte și pe locul 11, Metaloglobus București cu 26 de puncte. Să menționăm și faptul că sezonul regular s-a încheiat acum 2 săptămâni, iar astăzi se desfășoară o partidă care s-a stabilit în urma unei trageri la sorți. Nu s-a stabilit tabela B prin tabela Berger. S-a tras la sorți. Putea ca acest meci să aibă loc și acum și pe terenul adversarilor. Să mai spunem faptul că în sezonul regular, la meciul desfășurat la Clinceni, Metaloglobus ne-a învins cu 2-1, au marcat atunci de 2 ori pe final de repriză întâi și pe final de repriză secundă. Matei Moraru a fost atunci marcatorul formației noastre, cred că undeva prin minutul 13, dacă nu mă înșel. Formația gazdă în galben complet, oaspeții așadar în albastru complet.
Ne așteptăm la o partidă plăcută între două echipe care pot oferi un fotbal atractiv. Ceahlăul a făcut-o de foarte multe ori în acest sezon competițional. Să sperăm că o va face și astăzi și vom avea parte de o partidă interesantă. Bună ziua, Marcel, bună ziua, spun și eu iubitorilor de fotbal din Neamț. Da, va fi o partidă interesantă. Mulți dintre suporterii Ceahlăului au cerut revanșa după meciul din sezonul regular. Am condus atunci, au fost acuze de că ne-am retras prea repede pentru a păstra acel rezultat și pe final de meci am pierdut toate punctele. Cât de importante ar fi fost aceste puncte pentru o eventuală prezență a Ceahlăului în play-off. Dar suntem în play-out și cred eu toate meciurile disputate în această fază a competiției pot constitui tot atâtea teste extrem de utile pentru cristalizarea unui 11 cu care să atacăm sezonul viitor. O prima acțiune de atac a Ceahlăul, însă Buziuc a fost surprins în offside, a fost o lansare în adâncime, fundașul advers respinsese destul de slab spre portar, oricum semnalizare de la margine și offside. Să facem și prezentarea lotului celor de la Metaloglobus București. Antrenor principal pentru formația vizitatoare este fostul internațional Ian Izicu, iar jucătorii aleși pentru a începe această partidă sunt portarul Gavrila și jucătorii de câmp Laurențiu Liș, Miloș Zuganovic, Georgian Honciu, Alexandru Gheorghe, Cristu Coadio, Robert Neacșu, Antonio Cruceru, Lucian Cazan, fost jucător în Liga 1 la Piatra Neamț, Luca Manolache, George Caramalou. Rezervele formației vizitatoare sunt Nedelkovic, Mihailă, Sârbu Pătrașcu, Pancișin, Milea, Bogdan, Marica și Iacob. Să spunem că partida de astăzi se desfășoară la o temperatură mult mai aproape de ceea ce ne place nouă în tribună, undeva la vreo 17 de grade sunt acum la Piatra Neamț. Să spunem că este o vreme foarte plăcută. S-a decis de către conducerea clubului ca această partidă să se desfășoare cu spectatori doar la tribuna 1, pentru a nu se mai deschide tribuna a doua. Este evident faptul că numărul spectatorilor a fost sau este în scădere față de ceea ce a însemnat parcursul în sezonul regular. Dacă echipa noastră ar fi jucat astăzi în play-out, în play-off, cred că spectatorii erau cel puțin la nivelul de 2500-3000. Așadar, ne pregătim acum de o lovitură de la colțul terenului, execută Pedro Albino, Neicuțescu, șut în blocaj, mingea îl lovește în față pe Caramalău, întins acolo la 6-7 metri de poarta lui Gavrilaș, un șut violent al lui Neicuțescu, fază petrecută în minutul 4. O primă ocazie de gol, o lovitură de colț după o incursiune a lui Buziuc. Pedro Albino a executat bine, jucătorii noștri au retransmis mingea cu capul în centrul careului și de acolo a șutat Neicuțescu violent, dar într-un jucător de la Metaloglobus. O primă fază bună de gol a Ceahlăului, mingea din ce am văzut era cadrată, era pe poartă și cred că ar fi fost o reală problemă pentru portarul celor de la Metaloglobus să o respingă. Să facem și prezentarea brigăzii de arbitri, care l-are la centru pe Marius Naidin din Pitești, ajutat la cele două linii de Cristian Cosmescu din Râmnicu Vâlcea și Tamaș Barnabiro din Cernat, arbitru de rezervă din Fălticeni Silvii Iftode, delegat de joc vine din Suceava Ciprian Anton, iar observator de arbitri vine din Pașcan Ionel Popa. Să prezentăm și CSM Ceahlăul Piatra Neamț, astăzi cu numeroase absențe din mai multe motive. Marius Constantin a reziliat contractul cu CSM Ceahlăul conform înțelegerii între cele două părți. Marius Constantin și Cristian Pustai au stabilit la momentul la care fotbalistul a semnat cu Ceahlăul că va avea un contract pe durata implicării echipei în lupta pentru play-off sau în play-off. Cum Ceahlăul a ratat obiectivul, fotbalistul Marius Constantin și CSM Ceahlăul au pus punct colaborării. Totul a fost pe cale amiabilă, totul a fost conform așadar înțelegerii de la începutul colaborării din luna februarie.
centrarea lui Savu, mingea se duce pe Baradoa către Adrianu Lacu, dar balonul depășește linia porții, așadar portar pentru Ceahlăul Alexandru Barna, iar jucător de câmp Pedro Albino, Denis Taraduda, Alexandru Core, prima dată titular pentru CSM Ceahlăul, Denis Benga, Marius Savu, Patrick Petre, Mihai Neicuțescu, Cristin Jalbă, Adrianu Lacu și Alexandru Buziuc. Rezervele formației noastre sunt portarul Stefan Crel și jucătorii de câmp Matei Moraru, Tudor Oltean, Bogdan Fori, Sergio Corteleți, Alex Anton și Mario Petkov. Anunțat în lista rezervelor pentru această confruntare, Pierre Larauri a rămas în tribună din cauza unor probleme medicale. Să notăm și o primă ocazie în minutul 7 a oaspeților. A fost o acțiune de atac rapidă, purtată de jucătorii de la Metaloglobus, însă finalizată cu un șut pe lângă poarta apărată de Barna. Ceahlăul a început mai ofensiv decât adversarii acest meci, dar Metaloglobus a dovedit prin această ocazie că nu a venit doar să se apere sau doar să bifeze prezența la acest meci, are și echipa din București intenții ofensive. Ceahlăul revine la construcție, pasează ca de obicei la nivelul fundașilor centrali și încearcă, dar nu reușește, o lansare pentru Lulacu. Vor repune din margine cei de la Metaloglobus. Întârzie reluarea partidei. Acum o aruncare lungă, respinge Denis Benga, din nou out pentru Metaloglobus. Același jucător cu numărul 18 repune mingea în teren. Din nou resping fundașii noștri, Lulacu, și se fluieră. Joc periculos, lovitură liberă indirectă pentru Ceahlăul. Execută Alexandru Core. Încearcă o lansare, dar e prea lungă pentru Buziuc și mingea ajunge fără probleme în brațele lui Gavrilaș. Core, cu o talie impresionantă, deja și-a făcut simțită prezența în careul advers. El a fost jucătorul care a recentrat cu capul la ocazia din primele minute ale partidei, acel șut blocat al lui Neicuțescu. Un faul de data aceasta în terenul celor de la Metaloglobus. Mingea repusă rapid. Încercare de atac pe partea stângă. Preferă o minge în centru. Șanse de recuperare și recuperează Lulacu pentru un atac rapid. Îi pasează lui Buziuc. Buziuc contract, dar mingea poate ajunge la Florentin Petre în careu, însă acesta este devansat de fundașii adverși care reușesc să scoată mingea din suprafața de pedeapsă și acum încearcă să inițieze cei de la Metaloglobus un atac rapid. Blocat în tușă, jucătorii noștri reușesc să blocheze foarte bine în tușă atacantul advers și recuperează în cele din urmă Buziuc în centru la Neicuțescu. Mai departe însă mingea către fundașii centrali. Acum balonul ajunge în partea dreaptă. Neicuțescu, din păcate, blocat. Ușor cam lent Neicuțescu pe acest început de partidă. Când mingea ajunge la el, acțiunile de atac ale Ceahlăului pierd un tempo. Reușim totuși să recuperăm mingea și vom arunca din margine prin Pedro Albino. Neicuțescu recepționează, să vedem ce soluție va alege. Pasă înapoi, în continuare mai departe mingea la Core. Benga primește în lateral stângă și încearcă o lansare pentru Lulacu, însă respinge un fundaș al celor de la Metaloglobus. Apoi Patrick Petre nu reușește să obține decât o aruncare de la margine, rapid executată. Să vedem continuarea, din nou se încearcă o pasă înspre Lulacu, dar acesta este devansat. Resping cei de la Metaloglobus, care obțin apoi o lovitură liberă la o ciocnire a unui jucător oaspete cu Benga.
Așa cum spunea și Marcel, sunt o serie de nume de jucători care absentează din primul 11 al formației, așadar Marius Nicolae, Marius Constantin, mă scuzați, da, a plecat în urma practic rezilierii pe care am iabil la înțelegere pe care a avut-o în momentul în care n-a ajuns Ceahlăul în play-off. Ceilalți jucători absenți, dar iată, recuperare la mijlocul terenului al lui Marius Savu, continuare ofensivă pentru Patrick Petre. Mingea ajunge în banda stângă, Patrick Petre, Adrian Lulacu, poziție de șut, șutează! Adrian Lulacu, minutul 12, moment important la poarta celor de la Metaloglobus București. În afară de Marius Constantin, este denotat absența lui Bogdan Bacalu, eliminat în partida de Cupa Națională Under 19 săptămâna aceasta. CSM Ceahlău la nivelul Under 19 a ajuns în faza semifinalelor Cupei Național după victoria cu 3-0 pe terenul celor de la ACS MX Pro Academy Păulești, județul Prahova. Bacalu a fost eliminat în minutul 38, cartonaș roșu primit direct pentru un fault în postură de ultim apărător. Iar la capitolul absențe mai sunt patru mijlocași: Mihail Onișa, Biredu Agvasi, Joao Jachite și Cristian Copoțbarb. Astăzi s-a alăturat acestei liste de absenți și Pierre Larauri, peruanul care era trecut pe lista de rezerve, dar care până la urmă am înțeles că nu mai face parte din lot pentru acest joc. Suntem în minutul 13 la Piatra Neamț, CSM Ceahlăul Metaloglobus 0-0, formația vizitatoare în ofensivă și iată-l pe nouarul oaspeților, pe Miloș Zucanović, scoate un corner acolo, blocat bine de Alexandru Core. Prima lovitură de la colțul terenului și pentru echipa din București. Destul de ofensivă și Metaloglobus, spuneam, a dovedit clar că n-a venit doar să se apere aici. Până la urmă, play-out-ul în acest moment are o certitudine, în sensul că progresul Spartac Progresul Spartac este retrogradată. Bun, matematic nici Ceahlăul nu ar trebui să aibă matematic emoții. Matematic nu avem nicio problemă. Da. Mă gândeam doar la faptul că între echipele din seria noastră foarte mari probleme le are și Alexandria după sezonul regular. Începe acest play-out de pe ultimul loc în clasamentul grupei A cu doar 9 puncte. Nu cred că Metaloglobus, la ceea ce a arătat în campionat și ceea ce pare că arată totuși la Piatra, nu cred că este vreo problemă. S-a supărat Necuțescu, da, pentru că a primit o pasă mai lungă și a reușit să o controleze, da. Și cred că a fost un gest de frustrare, reacția, da, supărarea, pentru că n-a reușit să controleze această partidă. Vă spuneam, Alexandria are 9 puncte înainte acestui play-out. Unirea Dej pornește cu 13 puncte. Dumbrăvița cu 23, Argeșul cu 24, contra a celor de la Metaloglobus, recuperează Pedro Albino. De remarcat efortul lui Pedro Albino, a venit și a alergat foarte bine pentru a recupera balonul pe o acțiune rapidă de atac. Continuă să atace cei de la Metaloglobus. Monciu l-are în față încă o dată pe Pedro Albino, dar încă o dată portughezul își face datoria acolo în zona sa din punct de vedere defensiv. Vă spuneam înainte acestui play-out, CSM Ceahlăul 31 de puncte, Reșița 27 de puncte, Metaloglobusul 26, FC Argeș Pitești 24, Dumbrăvița 23, Unirea Argeș 13 și Alexandria 9. Din punctul meu de vedere, Metaloglobus nu va fi printre echipele care va avea emoții cu retrogradarea. Cad direct ultimele două clasate. Nu va mai fi baraj pentru ca una din formații să rămână în Liga a doua. În acest sezon retrogradează patru echipe și promovează din Liga a treia
altele 6 în aceste condiții. În sezonul 2024-2025, în sezonul regular, vom avea 21 de meciuri, iar apoi în play-off vor rămâne tot echipele de pe locurile 1-6, iar celelalte formații vor fi împărțite tot ca acum în două grupe, dar nu cu 7 echipe fiecare, ci cu 8 echipe fiecare. Să sperăm că această modificare va aduce un plus valoare și nu va dilua competiția, pentru că există așa o senzație la nivel general că Liga a doua, cu un campionat atât de mare, cu 22 de echipe, nu va aduce un plus valoare pentru competiție și și nu va fi ceva mai interesant. Vom vedea cine va promova în primul rând și cine va retrograda. Mingea ajunge la Gavrilaș. Suntem în minutul 17. Coadia blocat, presat de Lulacu, degajează și o face în afara terenului de joc. În condițiile în care spuneai și tu că lipsesc mai mulți jucători de la nivelul, de la mijlocul terenului la Ceahăul, iată Jalbă îl văd într-o poziție oarecum inedită, mijlocaș, dar atacă Ceahlăul. Savu cred că a centrat, însă s-a interpus un fundaș advers și a respingea în aut. Deci să vedem cum va evolua Jalbă într-o poziție în care l-am văzut mai rar sau deloc în meciurile oficiale. Ceahlăul atacă pe partea dreaptă. Mingea ajunge la Necuțescu, care încearcă un șut de la distanță, dar și la mare distanță de poarta adversă. Nu și-a cadrat încă tirul. O variantă pentru acea poziție din ceea ce are Ceahlăul în momentul ăsta pe banca de rezerve, în locul lui Jalbă ar fi putut să apară doar Foris, Bogdan Foris, dar cred că a vrut Cristian Pustai și alături de colegii săi cu Adia, centrare bună, centrare pentru noarul oaspeților, pentru Zucanovici, da. Din nou de remarcat prestația defensivă a lui Pedro Albino. Pe el l-am văzut, de aia ziceam, în sezonul regular mai mult ajutând faza ofensivă, dar iată că se achită foarte bine și de sarcinile defensive. Un jucător adus la Ceahlăul și care cred că a confirmat. Putem este unul, da, este unul dintre jucătorii care au venit în vara trecută și au fost într-adevăr util din primul moment și până acum. Bine, m-a surprins puțin prezența pe măcar pe foaia de rezervă a lui Corteleții, ținând cont de supărarea finanțatorului după meciul de la Mercurea Ciuc. A fost o pasă pentru Neicuțescu și a fost a cerut penalti, nu s-a dat. Arbitrul de centru, Marius Naidin din Pitești, nu dă penalti la ciocnirea dintre Mihai Neicuțescu și unul dintre fundașii centrale ai echipei din București. Este vorba despre George Caramalău. S-a cerut așadar lovitură de la 11 metri. Sper ca Neicuțescu să rămână apt pentru continuarea jocului. Suntem abia în minutul 20 și este nevoie de serviciile sale. Da, a fost un contact destul de dur. Ce să spunem apropo de acest contact? A fost în careu. Neicuțescu reușise să-și facă mingea pe lângă fundașul advers, dar arbitru a considerat că a fost o ciocnire involuntară, n-a existat intenție, cred că, din partea fundașului, da. Descriem faza așa cum am văzut-o noi din tribună, nu da. Nu discutăm de intenție, dacă era în careul nostru și se dădea penalti, făceam ca toate... Bun, acum am să fiu oarecum subiectiv și răutăcios și am să spun că dacă era în careul nostru și eram la Mercurea Ciuc, sigur se dădea penalti. Sau dacă eram la... Da, sau dacă a jucat Ciucul la Dumbrăvița, același lucru, am văzut un penalti acolo, ceva de speriat. Da, nu mai contează. Important este că s-a reluat partida, că cei doi jucători, Caramalău și Neicuțescu, sunt în continuare pe gazon. Publicul deja taxează
această decizie a arbitrului, se au deja vorbe de duh din tribună. Bun, să revenim la joc. A fost un meci frumos până acum. Ceahlău și-a creat ocazia, a ajuns în preajma careului advers, așa că avem premise să considerăm că vom vedea un gol din acțiune. Având în vedere numărul mare de absențe și faptul că Ceahlăul astăzi nu prezintă un lot de 20 de jucători, trebuie spus și faptul că s-a luat în calcul varianta aducerii de la juniori a unor fotbaliști care să fie soluții pe banca de rezervă, dar să spunem că CSM Ceahlăul, Piatra Neamț, Under 19 și Under 17, cele două echipe au meciuri mâine la Botoșani cu formațiile similare ale clubului botoșănean. Este de precizat faptul că în play-off-ul campionatului național Under 19, seria 1, înaintea acestei partide, Botoșaniul este pe primul loc cu 43 de puncte, iar Ceahlăul este pe locul 2 cu 42 de puncte. Ceahlăul a avut deplasare dificilă, grea, la Huș săptămâna trecută, pe o distanță mare. Apoi, miercuri a fost la Ploiești pentru jocul de cupă, iar mâine are meci la Botoșan, pentru ca miercuri, de la ora 12, echipa Under 19 să joace în semifinalele Cupei Naționale Under 19 cu Dinamo, CS Dinamo București, în turul semifinalei. În cealaltă semifinală se joacă partida dintre Sporting Cluj-Napoca și CSS Craiova. În ceea ce privește campionatul național Under 17, de unde se jucători pentru echipa mare. CSM Ceahlăul așadar joacă tot la Botoșani mâine după amiază, iar pentru formația noastră ar fi extrem de importantă o victorie pentru a rămâne pe locul 2 în clasament cu 38 de puncte. Pe locul 3 se află Botoșaniul cu 34 de puncte, iar clasamentul este condus de LPS Suceava cu 46 de puncte. Haideți să vedem ce decizie va lua centralul, că a fost o ținere de tricou evidentă pe o fază rapidă și bună de atac a Ceahlăului. În normal, cartonaș galben, cred. Pentru oprirea unei situații promițătoare de gol. Aveam superioritate numerică. Ar trebui să se acorde un cartonaș galben. Pare să. Marius Naidin decide că nu se dă cartonaș galben. Aș fi curios. Doar îl ceartă puțin pe. Aș fi curios totuși care ar fi reacția. Îmi pare rău că nu i-am văzut reacția observatorului de arbitri Ionel Popa din Pașcan, prezent aici sus la nivelul tribunei oficiale. Lovitură liberă, minutul 24, execută Pedro Albino, o minge centrată pentru Core, a încercat să trimită spre suprafața careului mic. Core, un jucător foarte înalt, 1,97 m. Și cu evoluție bună până acum, da, câteva da. Minute înainte am remarcat o intervenție bună în apărare, a devansat un atacant advers și a respins foarte bine dintr-o situație dificilă. Din păcate a urmat un stop mai puțin reușit al lui Patrick Petre și apoi a venit acel atac rapid al Ceahlăului. Da, iarăși o decizie discutabilă a centralului. Încă o intervenție bună a lui Core, încearcă Patrick Petre să țină de această minge, posibilitate de contră pentru Metaloglobus, balon în suprafața de pedeapsa Ceahlăului. Iese bine Alex Barna și repune acum Lulacu din prima către Core. Balonul se întoarce la capitanul formației noastre, Cristi Jalbă. Oricum, să mai și glumim, Marcel, echipamentul de calitate al Ceahlăului n-a cedat la cea ține a rupt tricoul lui Cuțescu. Chiar apropo de acest lucru, cred că este unul dintre cele mai atractive tricouri prin acea inserție cu
capra de pe siglă, chiar este un tricou foarte, foarte frumos, și acesta, și cel negru, și cel alb. A fost într-adevăr, din acest punct de vedere al designului, un echipament foarte reușit pentru acest sezon competițional. Chiar nu mi-aduc aminte ca un astfel de echipament să mai fi fost văzut pe undeva. Poate mă înșel, nu am pretenția că știu tot ce înseamnă echipament sportiv în lumea fotbalului. Se zbate bine aici unul dintre jucătorii de la Metaloglobus, în speță purtătorul tricoului cu număr 23, Antonio Cruceru, faultat de Buziuc. Un faul pragmatic, a fost fault evident, dar un faul pragmatic, un faul la mijlocul bine terenului, da. Coadia, centrare, respinge încă o dată Core, dar Benga scapă balonul în afara terenului și vom avea parte de un nou corner de pe dreapta atacului, de pe dreapta atacului celor de la Metaloglobus. Toți jucătorii Ceahlăului sunt în careu sau în preajma sa, nu avem pe nimeni în la jumătatea terenului pentru o eventuală contră, dar este ceea ce pregătește frecvent Cristi Pustai. Execută Honciu, respinge Buziuc de pe 6 metri, balonul revine la Honciu, capitanul oaspeților va repune de la margine. Nu, îl lasă pe Crist Coadio. Periculoasă centrarea din corner. Foarte din nou bine, Core. Cristi Jalbă, Jalbă, Cristi Jalbă de a fost, a fost de această dată. Un jucător cu personalitate, un jucător cu calități atât fizice cât și tehnice destul de bune. Jucător nu excelează prin viteză, dar excelează prin ambiție și determinare. Este un fotbalist, un lider. Este genul de lider de care formația aceasta are nevoie. Are și deja o experiență la 20 și... Să mai spunem că iată cât de rapid are 25? Posibilitatea, da, 25, cât de rapid are Ceahlăul posibilitatea să iasă din apărare. Am văzut la faza anterioară cu Savu, Pedro Albino, Patrick Petre, jucător rapid. Iată acum Patrick Petre în marginea careului, din păcate blocat. Mingea... Corea mi-a plăcut la faza de mai devreme, n-a jucat mingea înapoi, a jucat acea diagonală spre Pedro Albino, fault al lui Zucanović din punctul meu de vedere, dar Taraduda intră primul în posesia mingii, Barna, degajare și Coadio va repune de la margine. Usta a ieșit la marginea terenului supărat pe prestația centralului, a reproșat faptul că a lăsat atât de liberă faza anterioară, când și tu ai opinat că existau circunstanțe de fault. A fost o intrare poate prea bărbătească a celor de la Metaloglobus. Am ajuns în minutul 30, la Piatra Neamț nu s-a marcat, dar să vedem dacă s-a făcut, dacă s-a întâmplat acest lucru pe celelalte stadioane. Minge pentru cinciarul oaspeților, pentru Liș, un jucător născut în 2004, finalizarea acestui an s-a fost dezolantă. Da, dar faza în sine a fost una bine construită, da, de cei de la Metaloglobus, cu o deviere peste linia de fund a Ceahlăului. Mingea a ajuns la Liș, care din lateral stânga a tras dezamăgitor, într-adevăr. Meci în cadrul grupei play-off a Ligii 2, CS Unirea Slobozia. Core gafează! Ia să vedem unde va fi fault, a fost clar, ia să vedem dacă e în careu sau la marginea careului. Nu se dă fault, nu se dă nici reacția arbitrului de tușă aici. Mi-au fugit ochii foarte repede la arbitru de tușă.
cel care nu a avut nicio reacție la această fază, din punctul meu de vedere, penaltii fără dubii. Da, așa dacă în partea eu. Cealaltă bă, nu am avut așa siguranța, această certitudine la faza la care Neicuțescu s-a lovit acolo de Caramalău, de această dată sunt total surprins de decizia lui Cristian Cosmescu din Râmnicu Vâlcea. Faza a fost clară în careu. A fost asta n-am nu văzusem, dacă e la marginea. Mi s-a părut că nu. Ținerea lui Corea a început undeva de la marginea careului, dar mă rog. Acum, cred că faultul era evident pentru toată lumea. Da. Și doi ceva probleme pentru portarul oaspeților, pentru Gavrilaș. George Gavrilaș întins pe gazon. Să nu ne trezim că avem nevoie de vreo schimbare înainte de prima de finalul primei reprize pentru portarul celor de la Metaloglobus. Da, revenind la situația mea este că e undeva o durere la spate, a cerut schimbare. George Gavrilaș cere schimbare. Până atunci mi-aduc aminte, am scăpat la această fază, sincer, trebuia să fie penalti, după părerea mea, pentru... Și eu. Încă mai las o umbră de îndoială că poate n-a fost infracțiunea în careu, dar fault a fost clar, greșeala lui Core la fel că l-am lăudat. Să zicem că noi nu suntem arbitri și noi nu ne pricepem. Da, dar spre binele arbitrajului în genere, n-ar trebui să fie... prea multe astfel de decizii controversate, să le zicem, într-o partidă. Deja s-au adunat 3 în doar 33 de minute. Cel puțin 3 am numărat eu. Mă refer la... acel fault la Jalbă, da. Acel posibil penalti la Neicuțescu, da, acolo am exagerat, dar aici nu am exagerat. Ne întoarcem la rezultatele din această etapă, din această zi. În Liga a doua, să spunem că în grupa de în play-off, în grupa pentru promovare, CSM Slobozia, CSM Ioveni, CSM Unirea Slobozia, CSM Ioveni, minutul 35, este 0-0. Viitorul Târgu Jiu, CSA Steaua București, 0-1, în grupa B a play-out-ului, Alexandria cu Dumbrăvița se află la egalitate 0-0. La Piatra Neamț este 0-0, Chiajna acasă cu Progresul Spartac 0-0, Reșița conduce cu 1-0 pe Unirea Dej, iar la Tunari, sau de fapt nu la Tunari, CS Tunari, Chindia Târgoviște 1-1, dar să vedem, chiar sunt curios unde se joacă această partidă din grupa B. Da, între CS Tunari, Chindia Târgoviște la Buftea. Schimbare la oaspeți, să notăm minutul 34. Minutul 34 și cu numărul 34 intră Nedelcovici. Cristi Nedelcovici îl înlocuiește pe Gavrilaș. Surprinzătoare accidentarea, n-am văzut să fie să fi fost vreun contact înainte de problemele medicale reclamate de portarul celor de la Metaloglobus. Acum Neicuțescu cu un dribbling. Neicuțescu, Lulacu. Realizare slabă. Buziuc a sărit peste balonul șutat de Lulacu, sperând că acesta va prinde cadrul porții, însă a fost cu mulți metri în afara porții. Inițiază un atac și cei de la Metaloglobus, nu foarte rapid, pasează la nivelul fundașilor centrali. Acum minge ajunge în partea dreaptă. Lucian Cazan, un fotbalist de picior stâng, mi se pare foarte surprinzătoare decizia lui Ianis Dicu de a-l lăsa să joace. Se zbate Savu și recâștigă mingea. Este o calitate a lui Marius Savu, aceea de a nu renunța. Răspătit cu aplauze pentru efortul său. Aplauze, un jucător cu 3 goluri în acest sezon competițional. Core, preluare, mai devreme a greșit grav. Benga. Îi ceartă Cristi Pustai pe jucătorii săi. Cere
totuși un plus de eficiență, după părerea mea. Patrick Petre apare la primire, se întoarce cu adversar în spate, Jalbă, Benga, Lulacu, mingea a fost adresată, i-a fost adresată, dar a fost deviată. Intervine bine Core, a primit un cot în figură Core de la Zucanovici. Bun, n-am să mai comentez, ce aici mi s-a părut un gest nesportiv, pentru că lovitura a fost după ce Core respinsese mingea. Mă rog, poate suntem... Nu ne pricepem la arbitraj. Da, e clar că nu ne pricepem la maniera de arbitraj a centralului, asta e clar. Core minge pentru Savu, preluare bună până la urmă pentru Savu. Centrarea însă s-a grăbit acolo Marius Savu. Dacă ar mai fi continuat puțin, cred că și-ar fi potrivit mai bine pașii, ar fi controlat mai bine mingea. Să vedem cum se reia jocul, pentru că Gavrilaș era un portar care avea calitate tehnică bună. A fost urmărit destul de mult de conducerea tehnică a clubului nostru și a jucat multe baloane, cel puțin la meciul de la Chindia, de la Târgoviște. Zucanovici până la urmă blocat de Core și de Benga. Cristi Jalbă, Lulacu, preluare aproximativă, recuperează mingea cei de la Metaloglobus, dar Zucanovici este întins pe terenul de joc. Cred că va fi o nouă schimbare acolo, pentru că Zucanovici acuză probleme musculare. Din câte îmi dau seama, da, și a fost după un sprint la faza precedentă, atunci când a fost bine blocat de Core și de Benga, de remarcat și maturitatea lui Benga la faza respectivă, în ciuda tinereții, nu și-a pierdut cumpătul, a respins destul de bine acolo un care un nostru. Să spunem că pentru acest post de fundaș stânga, atât Benga cât și Bacalu sunt doi jucători cu prezențe în loturile naționale de juniori ale României. Și Bacalu și Benga au fost la lot în 2024 ultima dată. Îl mai avem și pe Matei Moraru, jucător de lot național. Under 19 a fost recent la calificările pentru campionatul european. A jucat ultimele minute ale partidei cu Turcia din minutul 87. Românii au pierdut atunci, tricolorii au pierdut atunci cu 2-0. După care au învins Germania cu 3-2, un gol senzațional marcat de Mazilu, cu un șut la vinclu. Cine își aduce aminte de modul în care finaliza anumite faze Alessandro Del Piero, acel covrig la colțul lung. Mi-aduc aminte un meci în Champions League cu Steaua București, a dat un gol lui Bogdan Stelea, l-a lăsat spectator fără reacție pe Bogdan Stelea atunci. E ceva de genul ăsta, cu piciorul stâng de această dată Mazilu, fostul jucător al Farului la Constanța, cel care a plecat la Brighton și de acolo împrumutat în Olanda la Vitesse Arnhem. Nu joacă din păcate, dar uite că la Național și-a făcut treaba. Deci după acea victorie cu 3-2 Germania a urmat o victorie și contra echipei gazda a turneului, contra Croației. Din păcate, pentru naționala noastră, Turcia s-a calificat la turneul final datorită victoriei în meciul din nu meciul grec. Nu mai poate Zucanovici. Da, nu mai poate Zucanovici. Iese jucătorul cu numărul 9, așadar Miloș Zucanovici, și intră cu numărul 15 Adrian Sârbu, născut în 2004. Acum am să fac iarăși un comentariu oarecum malițios, dar iată Metaloglobus cu două modificări în prima repriză, probleme musculare în principal. Dacă s-ar fi întâmplat acest lucru la Ceahlău, iarăși apăreau acele comentarii cu apropo de așa zisa lacună din pregătirea fizică a jucătorilor. Prefer să mă abțin. Se întâmplă și la alte echipe, să zicem, da? Că au fost poate unele momente în sezonul de toamnă în care au fost
așa era senzația generală. Că nu, era chiar generală, sunt, erau doar unele voci care sunt, spuneau, din nu, punctul meu de vedere, nefundamentat. Multă lume, chiar dacă n-a făcut-o public, a spus același lucru, aici avem offside. Multă lume a spus același lucru. Problema este că să nu uităm că jucători precum Corteleții sau Larauri au venit târziu, să nu uităm că Agvasi a jucat mai mereu cu probleme, să nu uităm că a jucat cu umărul acela rupt în finala cu Suceava și apoi a lipsit vreo 4 etape pentru că nu s-a refăcut sau a ieșit la meciul cu Hunedoara și a fost absent vreo 4-5 meciuri. Să nu uităm totuși că au venit jucători mulți. Este lansarea pentru Lulacu bună, preluarea bună și preluarea intră în careu. Neicuțescu pasează către stânga la Benga cu Adio în fața lui Benga. Neicuțescu, centrare cu piciorul stâng, devierea vine de la Buziuc, cred că a fost de la Buziuc, da, minutul 42, scorul rămâne însă 0-0. Dar de remarcat foarte bună diagonala lui Jalbă, care l-a pus în cursă pe Lulacu, bună și preluarea acestuia, spuneam, și din păcate pasa ușor înapoi spre Neicuțescu a însemnat un minus, apropo de viteza acestei acțiuni de atac. Încă o dată însă Jalbă la mijlocul terenului cu o diagonală foarte bună, să remarcăm acest lucru. Recuperare ofensivă pentru Patrick Petre, blocat de Lucian Cazan, minge jucată departe de partea Metaloglobusului, intervine foarte bine Core și Barna, acum încă o dată Core, minutul 43 deja la Piatra Neamț, 0-0. Taraduda și el un câștig față de sezonul de toamnă, minge pentru sprintul lui Petre pe lângă Coadio, Luci Cazan și este faultul lui Patrick Petre. Să nu uităm că au fost jucători care și până în decembrie au plecat de la echipă. Sunt lucruri pe care sunt lucruri în cadrul unui club care nu pot fi făcute publice. Vorbim aici poate de anumite situații, vorbim de anumite probleme care de-a lungul vremii au fost eliminate. Să nu uităm că suntem o echipă de Liga a doua nou promovată, să nu uităm că am produs, cred că, cel mai plăcut fotbal din Liga a doua, foarte apreciat de multă lume. Poate nu a avut consistența aceea, Ceahlăul, care se o aducă, cred, da, în play-off. Poate un plus de eficiență, să nu uităm, au fost atâtea meciuri în care echipa noastră a ratat ocazii numeroase. Dar până la urmă discutabil, ai văzut acolo, da, Savo. Da, dar până la urmă Ceahlău cred că a făcut o bună, nu, un sezon regular reușit, dacă mă întreb pe mine, în condițiile date, să ne uităm și la finanțarea echipei. Nu am fost deloc în primele 6 în ceea ce privește finanțarea, ba din contră, așa că suntem în ultimele 8. Așa că din acest punct de vedere locul ocupat la finalul sezonului regular este unul mai mult decât onorabil, dacă nu putem spune chiar bun. Și să mai zic niște lucruri. Jucătorii care au fost aduși nu au fost aduși fotbaliști, cred că în afară de Marius Constantin, care a venit cu un anume bagaj în spate, față de, sau un Adrian Lulacu, care a venit vara trecută. Să nu uităm că avem în teren acum Barna, care în sezonul trecut a fost în echipa de Liga 3, la fel portarul care azi e de rezervă, Ștefan Crel. Și să nu uităm ce prestație a avut Crel, inclusiv în acea finală cu Foresta Suceava. De asemenea, ne uităm la linia defensivă. Pedro Albino vine din Portugalia, dintr-un campionat Under-23. A fost offside. Under-23, da, din Portugalia. Guadio, un offside, da, iartă-mă că te întrerup, o acțiune bună, o pasă bună, filtrantă, verticalizare. Nu m-am agitat prea tare, pentru că am văzut că e offside. Eu,
m-am agitat că am văzut niște decizii ale tușierului care, mă rog, pe mine... Jalbă vine din Liga a 3-a totuși, Taraduda vine din... acum în iarnă a venit dintr-un campionat din Belarus, din Belarus sau din Letonia, nu mai țin minte. Apoi Benga este un jucător împrumutat în momentul ăsta de la CSE Universitatea Craiova. În toamnă a jucat tot în Liga a 3-a pentru că a avut o problemă medicală. Bacalu vine din Liga a 3-a. Neicuțescu era la noi în Liga a 3-a. Buziuc vine de la Liga a 2-a, de la CSE Steaua, fără foarte multe jocuri. Patrick și el, Petre, a rămas și a făcut pasul spre acest campionat, tot din Liga a 3-a. Marius Savu, dacă nu mă înșel, la fel. Și atunci, cred că unele pretenții la un moment dat pentru o echipă trebuie să fie corelate și cu... Cu toate informațiile adunate, da? Cu toate o analiză corectă, cred că așa trebuie făcut. Absolut. Dar, eu poate sunt puțin obiectiv. Am visat frumos. De ce? Pentru că, și e foarte bine că am visat frumos, pentru că ne permitea jocul echipei. Deci Arhăul, așa cum ai spus și tu, a avut un fotbal spectaculos. A lipsit acea constanță, au fost acele puncte pierdute, dar una peste alta, Ceahău a jucat fotbal pentru liniștit, pentru a fi în play-off. Drept dovadă că înainte acestui play-out nu avem emoții în ceea ce privește retrogradarea, nu? Da, exact. Dar dacă, Doamne ferește, eram două locuri mai jos și 6 puncte mai puțin. Ce se întâmpla și ca joc, și ca atitudine a unor oameni, și ca, eu știu, prezența spectatorilor în tribune. Da. Erau multe chestii care ar fi putut fi cu totul altele. Așa, da, însă, asta deja e istorie. Istorie. Așa însă să mai spunem că de la noi pleacă, s-au asemnat contract cu o echipă care cred eu că va rămâne în divizia FCU Craiova, Tudor Oltean. Da. Da, astea sunt lucruri pe care trebuie să le vedem și trebuie să le analizăm corect. Istorie e pe punctul de a deveni și prima repriză, da, din acest meci. Mai un atac încearcă cei de la Metaloglob, s-a mai avut o acțiune de atac încercată și de Ceahău. Poate acum, ia să vedem, Lulacu. Suntem în prelungiri, pasează lui Patrick Petre, acesta lui Jalbă. Și Jalbă greșește pasa, recuperează oaspeții, dar nici ei nu pornesc spre vijelios pe contraatac. Acum este o situație de 2-3. E offside, în care se află cinciarul formației vizitatoare, Laurențiu Liș. Punct final al primei reprize la Piatra Neamț. CSM Ceahlăul, Metaloglobus București 0-0. Revenim în transmisiune directă după pauză.
Și mai intră și moral. Cine ies? Savu. Bă, Savu s-a bătut, da? Da. Și atât. A început repriza secundă a partidei CSM Ceahlăul Piatra Neamț, Metalul Globus București, partidă care contează pentru etapa 1 a Ligii 2, faza play-out grupa A. 0-0 la pauză, după o partidă echilibrată, cu un plus pentru formația gazdă, care a căutat din punct de vedere ofensiv să producă ceva mai mult fotbal. Trebuie spus că 0-0 la pauză este și pentru că în prima repriză, în minutul 33, oaspeții n-au primit o lovitură de la 11 metri foarte clară, foarte clară faza din punctul meu de vedere. A greșit arbitrul Marius Naidin din Pitești, nu e doar punctul meu de vedere, însă nu este neapărat că ar fi și marcat Metalul Globus, dar da, presupunem că în general o lovitură de la 11 metri se corect transformă. Nu era doar lovitură de la 11 metri, dacă faultul a existat și toți spun că a existat, trebuia și cartonaș roșu pentru Core, ceea ce însemna că... Și dacă tot a venit vorba de Alex Core, să spunem că a rămas la vestiare. Lovitură de la colțul terenului, minutul 47, Pedro Albino primește de la Patrick Petre, reprimește de Carol nostru, pasează către Pedro Albino, Petre centrează cu piciorul stâng, mingea este respinsă de oaspeți, se dă faul sau se dă simulare. Să vedem ce faul, este. Da, este faul și cartonaș galben pentru Denis Benga. E, aici iarăși trebuie spus că mi s-a părut cam ușor totuși acordat acest faul. E drept că jucătorul celor de la Metalul Globus trecuse mingea de Benga, dar n-am văzut să fie un contact atât de evident. Doar dacă l-a atins puțin, ar fi putut, cred că, să continue. Să nu cadă așa cumva arbitrul Marius Naidin în partea cealaltă, în latura cealaltă. Să încerce să compenseze, arbitra, cumva, da, și da, să compenseze. Ar fi o greșeală și mai mare. Dacă în prima repriză, în afara acelui 11 metri, să zicem că ar mai fi putut da un cartonaș, două galbene pentru intervenții asemănătoare ca intensitate sau ca intensitate, în mod special, murarul la mijlocul terenului, să sperăm că nu va încerca să compenseze printr-o alt gen de prestație în această exagerată repriză secundă, da? Și pentru că l-am menționat pe Moraru mai devreme, să facem și prezentarea celor două echipe, însă după ce vedem această fază ofensivă pentru Ceahlăul Foris, cu mingea aruncată pe banda dreaptă, vine Patrick Petre la primire, încearcă o pasă pentru Lulacu, Mrăicuțescu minge din prima pentru Lulacu, Pedro face preluare bună. Ce dribling frumos al lui Pedro Albino,
care intră în careu, mai încearcă un dribling, dar nu obține. Iese cornerul, minutul 49. Ce dribling fin! Mă bucur că l-ai văzut, eu n-am fost atent. Un dribling fin cu călcăiul pe lângă un fundaș advers. Știe cum mingea Pedro Albi, nu? Tot timpul a știut, da. Și să ne aducem aminte golul de 1-0 cu Reșița. Centrează Albino, bingea ajunge către Bogdan Foris, recentrarea lui Foris, Taraduda este cel care lovește cu capul acest balon spre poarta oaspeților. Să începem prezentarea celor de la Metaloglobus București. În poartă este Cristian Nedelcovici, portarul de rezervă, care a fost introdus în teren în minutul 34 în locul lui Gavrilaș accidentat. Iar jucătorii de câmp sunt Liș. Acțiune ofensivă pentru Metaloglobus, intervine bine Jalbă. Balonul rămâne la oaspeți, Manolache. Are balon în posesia formației vizitatoare. Caramalău la mijlocul terenului, minge jucată spre centru către Gheorghe și de la acesta spre Neacșu, însă minge lovită prost de Gheorghe. Așadar, Liș Zucanovic a început titular, atacant central pentru Metaloglobus, dar a fost înlocuit în minutul 40 din cauza unei probleme medicale. Honciu, Gheorghe, Coadio, Neacșu, Cruceru, Kazan, Manolache și Caramalău sunt ceilalți jucători care sunt în acest moment în teren pentru Metaloglobus București. Ianis Zicu îi mai are la dispoziție pe Mihail Sârbu, care a intrat în minutul 40 în locul lui Zucanovic, purtătorul tricoului cu numărul 15. Mai departe, Pătrașcu, Pancișin, Milea, Bogdan, Marica și Iacob. Așadar, antrenor principal pentru Metaloglobus, fostul internațional al României, Ianis Zicu, acțiune impetuoasă a lui Coadio, centrare, Sârbu! Și se dă penalti pentru intervenția lui Barna asupra lui Sârbu. Minutul 52. Alex Barna nu este deloc de acord cu decizia arbitrului Marius Naidin. Și am impresia că de ceea ce n-am temut nu am scăpat. Mi se pare o decizie dată mai mult în compensație pentru greșeala din prima repriză. Sigur, faza de atac a celor de la Metaloglobus foarte frumoasă, două dribling-uri în partea dreaptă care i-au zăpăcit pe fundașii noștri, după care o centrare în careu, dar Barna mi s-a părut că a intervenit în limitele regulamentului, se pregătește să execute Honciu. Barna e enervat la culme de decizia aceasta, minutul 52. Execută Georgian Honciu. Suntem deja în minutul 53, să vedem execuția lui Honciu. Execuție excelentă, 0-1. Marchează așadar Honciu din lovitură de la 11 metri, acordată destul de ușor, cred eu, de către centralul întâlnirii. Dezaprobată decizia centralului, în mod evident, și de tribune. Intervenția lui Barna, care s-a produs în careul mic la o centrare venită de pe partea dreaptă, nu mi s-a părut una care să revendice acordarea unei lovituri de la 11 metri. Și banca tehnică a Ceahlăului protestează vehement, se acordă un cartonaș galben pentru un oficial de la Ceahlăul și se scandează copios, să spunem, din tribune hoții, acea scandare dedicată arbitrilor atunci când iau decizii care nu sunt împărtășite și de către cei prezenți la meci. Să vedem reacția Ceahlăului după acest gol marcat în minutul 53, se reia jocul.
Să spunem că au apărut și câteva modificări în sistemul de joc al Ceahlăului, odată cu modificările care au apărut la pauză de jucători. Forinț, care a intrat în teren, are clar mai multe sarcini la mijlocul terenului. Dribbling al lui Patrick Petre. Acum Forinț la balon, încearcă un șut de la mare distanță, blocat. Mingea revine la Jalbă, care, vă spuneam, a trecut în defensivă în locul lui Core. Lansarea acum pentru Pedro Albino. Așteptăm centrarea. Respinge în afara terenului un jucător advers, lovitură de la colț. Execută tot Pedro Albino. Ceahlăul a revenit în atac după ce a primit acel gol din lovitură de la 11 metri. Vă spuneam câteva modificări în sistemul Ceahlăului, dar să vedem execuția. Mingea ajunge la Forinț, preluare însă defectuoasă în careu aut. O altă modificare în sistemul de joc al Ceahlăului reprezintă trecerea în bandă a lui Patrick Petre. Acesta în prima repriză a evoluat în centrul terenului, încercând să-l ajute pe Jalbă, aflat și el în compartimentul median, într-o poziție inedită. Odată cu intrarea lui Forinț, așadar Patrick Petre vine în postura cu care ne-am obișnuit, în bandă, acolo unde sperăm să beneficieze de lansări care să-i pună în valoare viteza. Atacă în continuare Ceahlăul. Lacu caută un coechiper liber, pasează din păcate înapoi și se acordă un fault pentru Ceahlăul la jumătatea terenului, executat rapid. Iată, se pregătește introducerea în teren a lui Corteleții, dar deocamdată mingea este la Patrick Petre, pasă înapoi Taraduda, Jalbă, Forinț, Taraduda, Pedro Albino. Cei de la Metaloglobus, după marcarea golului, s-au retras și se apără organizat. Acum pot pleca pe contraatac după o recuperare. Din fericire, Forinț intervine bine la mijlocul terenului și recuperează mingea, însă o pierdem la fel de repede, out pentru cei de la Metaloglobus. Se pregătesc două modificări la Ceahlăul. Corteleții e pregătit să intre în teren și de asemenea Tudor Oltan. Să vedem dacă aceste modificări se vor produce acum sau după. Nu, repun mingea cei de la Metaloglobus. Duel fizic pe partea dreaptă a terenului. Fază încălcită, mingea în colțul terenului și până la urmă respinge Lulacu în out. Așteptăm să vedem când se vor produce modificările la echipa Ceahlăul. Deocamdată repun din margine cei de la Metaloglobus. Recuperăm repede. Mingea aruncată spre Buziuc, dar prea înaltă. Înapoi la portar, la portarul celor de la Metaloglobus. În ceea ce privește celelalte rezultate de pe celelalte stadioane, să spunem că în grupa play-off Unirea Slobozia conduce Mioveniul acasă cu 1-0. Steaua, CSA Steaua joacă și conduce la Viitorul Târgu Jiu cu 1-0. Alexandria are 2-1 acasă cu Dumbrăvița. Aici este 0-1. La Concordia a deschis scorul de curând în meciul cu Progresul Spartak București, iar la Reșița avem remiză în acest moment, CSM Reșița Unirea Dej 1-1, în timp ce la Buftea Tunariul este condusă pe propriul teren, să zicem așa, cu 2-1 de Chindia Târgoviște. Să vedem și când vor avea loc cele două modificări, Corteleții și Oltean. Deocamdată lovitură de la colț pentru cei de la Metaloglobus, dar dăm voie să spun, Marcel, că par a resimțit din plin șocul primirii golului, pentru că a fost o pasă înapoi absolut greșită pentru Barna, un corner obținut așadar foarte ușor de cei de la Metaloglobus. Respinge Buziuc de acolo și vine șutul
spectaculoasă finalizarea purtătorului tricoului cu numărul 24 de la Metalo Globus București. Este vorba despre nou intratul Vlad Bogdan. Frumoasă finalizare. Frumoasă și parada 59. Lui Barna, care a respins mingea în corner. A fost un șut foarte, foarte greu de respins. Și cu, soarele în ochi puțin. Același Bogdan, nu, execuția i-a aparținut lui Crucero din această de la colțul terenului. Și din nou corner. Da, da, presiune. Presiune pentru cei de la Ceahlăul după un zvâcnet ofensiv, după marcarea golului. Iată că cei de la Metalo Globus au a treia lovitură de la colț în doar câteva minute și vă reamintim, după un șut extrem de spectaculos din afara careului. Și e 2-0. Și marchează Lucian Cazan, minutul 60. 2-0 după ce trebuie remarcat un marcaj destul de aproximativ făcut în careul nostru de fundaș. Mingea a ajuns la fotbalistul celor de la Metalo Globus, nemarcat, plasează bine în dreapta portarului. Da, iată, se produc acum schimbările la Ceahlău, a ieșit Neicuțescu și intră Corteleții. Iese și Benga și intră Tudor Oltean. 2-0, minutul 60. 2-0 pentru Metalo Globus București. Să spunem că de la venirea lui Cristian Pustai la Piatra Neamț au mai marcat două goluri sau cel puțin două goluri, doar alte două formații. Una joacă în Liga 1, este vorba despre Universitatea Cluj în Cupa României, iar cealaltă joacă în Liga 3. Este vorba despre CSM Bacău, la acea partidă pe care formația noastră a pierdut-o atunci cu 3-5 în toamna anului 2022. Partida cu Universitatea Cluj s-a întâmplat în toamna anului trecut, în luna august, de fapt, când da, au câștigat clujenii cu 4-2. Haideți să vedem dacă schimbările făcute vor reuși să aducă un plus în jocul echipei. Deocamdată Ceahlăul nu se regăsește, încearcă să atace, dar o face destul de haotic. Fază încălcită, pasă înapoi la Taraduda, înapoi și el la Jalbă și înapoi de tot, ca să spunem așa, la portarul nostru. Ceahlăul, după primirea acelui gol din penalti, vă spuneam, a dat semne clare de fragilitate, așa că al doilea gol al celor de la Metalo Globus n-a surprins pe prea multă lume. Barna cu o pasă destul de slabă către Taraduda, acesta greșește el și iată posibilă șansă, însă din fericire pentru noi, Conciu a făcut și el o preluare. Nu se reușește, sunt momente confuze de joc, mingea trece rapid de la o echipă la alta, greșeli de ambele părți, sperăm să-și revină din pumni Ceahlăul și pe finalul acestui meci să încerce să mai repare din imaginea destul de șifonată până în acest minut 62. Cred că a fost unul dintre cele mai slabe meciuri pe care le-am văzut ale Ceahlăului pe teren propriu. Acest joc oarecum haotic convine de minune celor de la Metalo Globus. Iată, încearcă aceștia să inițieze o nouă acțiune de atac. Un hands comis acolo de un jucător de la București și Ceahlăul va repune mingea în joc. Repede la Forest, dar nu prea sunt continuare altele decât pase cu fundașii noștri. Să vedem acum dacă vor reuși cei de la Ceahlăul să fie mult mai prezenți în atac. Pedro Albino mai departe către Patrick Petre. Încearcă un dribbling, nu reușește, mingea respinsă. Recuperăm prin Taraduda repede. Jalbă, Foriț.
Lipsește acel jucător de la mijlocul terenului care să inițieze acțiuni de atac. Petre încearcă o centrare nereușită, resping bucureștenii și iată pleacă pe atac, dar din nou Taradu, dacă o intervenție bună, respinge în aur, dar primește faul pentru o intervenție a atacantului advers cu numărul 15, a faultat Adrian Sârbu. Matei Moraru, pătrundere și pasă în partea stângă. Iată-l pe Petre! Incredibil, mingea a fost... parcă n-a vrut să intre în poartă. Ratare incredibilă. Dar n-am înțeles, mingea a ajuns în fața porții acolo. Mi s-a părut că... Lulacu s-a ferit, probabil, da, cred că era în poziție de offside. Încă o dată, Patrick Petre în banda dreaptă încearcă o pasă pentru Corteleții. Petre revine la minge, Foris greșește această preluare și mingea rămâne la Metaloglobus cu Adio. Balonul este trimis în afara terenului de joc de fotbalistul Metaloglobusului. Este întins acolo Honciu, cred că a fost faultat mai devreme de Foris. Ocazia lui Petre după o fază bună de atac a Ceahlăului, un șut relativ bun, a intervenit goalkeeperul celor de la Metaloglobus și mingea n-a vrut să intre în poartă. Lulacu, repet, a considerat că este în offside și de aceea nu a încercat să intervină, ba chiar s-a ferit de balonul care era paralel cu linia porții. Să remarcăm și intervenția bună a portarului de rezervă de la Metaloglobus la... Da, da, Nedelkovic mai devreme, da? Șutul lui Petre. Să remarcăm și faptul că trecerea din nou în bandă a lui Petre, iată, aduce un plus de periculozitate fazelor de atac ale Ceahlăului. Și să mai remarcăm și faptul că deocamdată Forinț nu prea arată că stăpânește mijlocul terenului, ceea ce probabil i s-a indicat să facă în momentul în care a fost trimis în teren. Acțiune ofensivă a Metaloglobusului în banda stângă cu Neacșu, Neacșu, șutul lui Neacșu pe direcția lui Barna. Cât de ușor a pătruns totuși Neacșu. Acolo Albino mi s-a părut puțin spectator. Corteleții încearcă o preluare, nu-i reușește. Mingea recuperată, Honciu la mijlocul terenului trimite înapoi. Ce să zicem, joacă mai bine Metaloglobus. În repriza secundă, da, o face mai bine. Este o echipă mai... În primul rând a fost eficientă. Este un lucru important de spus, că este o echipă care a fost eficientă. A avut două momente fixe și din acele faze fixe a reușit să marcheze și are în acest Crist Coadio un fotbalist interesant din punctul meu de vedere. Este născut în 2000, are 23-24 de ani, este un jucător care poate ajuta la modul serios o formație care în sezonul viitor ar vrea să se bată la promovarea în Liga 1. Joacă acum fundaș dreapta, a jucat mijlocaș dreapta în prima repriză, o viteză bună, bătăios. El a fost și cel care a inițiat faza care a dus de la 11 metri. Da, da. A driblat doi jucători aici foarte ușor și a centrat în careu. Corteleții acum blocat, destul de lent. Foriț încearcă să iuțească cu o pasă spre Lulacu, dar același Coadio intervine. Dacă în această etapă jucăm așadar partida aceasta acasă cu Metaloglobus București, să spunem că săptămâna viitoare formația noastră merge la Pitești. Finalizează Patrick Petre, însă o face slab. Deci săptămâna viitoare formația noastră joacă la Pitești în deplasare cu... în deplasare cu FC Argeș. Încă o accidentare se pare pentru un fotbalist al Metaloglobusului. Iar la Ceahlăul problema este că Anton să intre. Problema este pentru Ianis Zicu, că dacă va schimba acest jucător, nu va mai avea posibilitatea să schimbe, să mai producă o altă schimbare.
pentru că regulamentul permite doar 3 întrerupere ale jocului pentru un maxim de 5 înlocuiri. Bun, acum să spunem a ieșit portarul. Da, dacă n-ar mai apărea accidentări, nici n-ar mai avea motive să facă, da. Corect, sunt modificare. De acord. Nu, dar asta este o situație puțin dificilă pentru antrenorul formației. S-au și făcut eforturi evidente de către echipa medicală pentru a-l recupera pe jucătorul de la Metalul. Este vorba despre Neacșa. Și cred că va putea continua totuși. Bun, să spunem că nu e nimic pierdut nici pentru Ceahăul. Suntem în minutul 69. 69, a fost și o schimbare la formația gazdă. A ieșit Azdren Lulacu și a intrat cu numărul 55, Alexandru Anton. Anton, Albino, minge recuperată repede de ai noștri, Taraduda din prima către Matei Moraru, de la acesta balonul ajunge în stânga la Patrick Petre, învăluie Tudor Oltean, balonul se întoarce spre centru, Moraru, Patrick Petre, să vedem finalizarea! I-a săit mingea și a șutat ca la rugby, dar să remarcăm încă o dată că Patrick Petre și-a schimbat din nou poziția în teren. Acum evoluează în partea stângă după ieșirea lui Lulacu. A început oarecum în centru sau de multe ori a intrat în centru la debutul acestui meci, după care a jucat în partea dreaptă. Acum Anton e în partea dreaptă și Patrick Petre în stânga. Vedem dacă aceste modificări de dispozitiv vor reuși să aducă un plus pentru Ceahlăul, destabilizeze și apărarea adversă, recuperează Buziuc. Să ținem și acest aspect, rar totuși s-a întâmplat ca să joace la Ceahlăul doi atacanți, să le spunem, centrali. Da, da, Buziuc, da. Aici Buziuc și Corteleț în acest caz, da. Anton, preluare, Pedro Albino, se duce spre centru, Cruceru, și este faultul lui Cruceru. Cred că despre el este vorba, da, numărul 23, Antonio Cruceru. A știut foarte bine ce face, a faultat pragmatic. Dacă nu mă înșel, el este cel care a făcut faultul de galben în prima repriză. Se cam înmulțesc aceste situații, iar Marius Naidin nu reacționează, ceea ce nu-i prea bine pentru el. Crede-mă, Marcel, cred că după prestația de astăzi, acest domn Naidin nu va avea zile foarte ușoare. Că s-ar putea să nu ne percepem noi la arbitraj. E posibil și asta. Liberă, Pedro Albino, pe bara a doua. Coadio trimite în corner, se află acolo Taraduda pentru o finalizare. Aproape de autogol. Dar și Coadio putea să ne facă un cadou. Lovitură de la colțul terenului, Patrick Petre, minutul 71, centrează Petre. Jalbă, mingea este prin fața porții lui Nedelkovic, se dă corner și revine Albino la colțul terenului, aici în banda dreaptă a atacului nemțean. Nu vrea să intre, cum ar zice suporterii. Pedro Albino minge pentru Foris, resping oaspeții. Minutul 72, dacă la Piatra Neamț este 0-2, să spunem că la Slobozia în grupa play-off în continuare, 1-0 pentru Unirea Slobozia, între timp Mioveniul a rămas cu un om în minus. Steaua București conduce la Viitorul Târgu Jiu cu 2-0, Alexandria a făcut 3-1 în meciul cu Dumbrăvița. Anton, preluare foarte bună, Anton cu pătrundere în banda dreaptă, centrarea lui Anton, se cere hands, dar a fost aproape, a fost dintr-un ricoșeu, extraordinar de aproape să se poată da hands. E clar că mingea a lovit mâna. Da. Albino, încă o centrare, balonul este scăpat acolo de Nedelkovic, recuperează ai noștri. Moraru are în spate un adversar, centrează Olteanu, însă o face prost, dar se face 2-1! Marchează Cristi Jalbă, minutul 73! Până la urmă ne-a făcut un cadou și Nedelkovic, care a avut o intervenție aproximativă, mingea respinsă greșit de el a ajuns la un jucător al nostru care a centrat și Jalbă din mijlocul
Careului, marchează pentru 2-1 în minutul 73 și a reînviat și tribuna. Cu cei de la Metalo Globus se dă din nou un fault contestată, decizia din nou Cruceru a beneficiat de această lovitură liberă în jumătatea de teren a Ceahăului. Au revenit în atac cei de la Metalo Globus după primirea golului. Vedem ce vor face cei de la Ceahlău. Se pregătește să execute Honciu. Minutul 74. Centrează Honciu. Resping fundașii noștri, dar mingea rămâne la cei de la Metalo Globus. Recentrare în careu și să vedem repunerea lui Barna, rapidă pentru o plecare pe atac. Pedro Albino caută un coechipier liber, îl găsește pe Buziuc, schimb de pase între cei doi, dar recuperează cei de la Metalo Globus. Honciu la mijlocul terenului cu o încercare de angajare pentru Crucerul, care iarăși se trântește pe gazon. Nu cred că a fost fault, dar să vedem atacul celor de la Ceahlău. Patrick Petre mai departe, mingea în partea dreaptă și acolo se pierde un tempo. Să vedem centrarea prea lungă, aleargă totuși Anton și reușește să recupereze, după care este faultat în marginea terenului și se acordă lovitură liberă pentru Ceahlău. Faze rapide de atac care se succed la ambele porți. Se pregătește să execute lovitura liberă pentru Ceahlău Pedro Albino din marginea careului advers. Un corner mai scurt și să vedem execuția lui Pedro Albino. Tribunele au început să spere din nou și solicită golul egalării. Albino, lovitură liberă în afară de Matei Moraru, de Patrick Petre și Tudor Oltean. Toți jucătorii de câmp sunt în suprafață de pedeapsa a oaspeților. Resping aceștia, recuperează Patrick Petre. Bună prestația decarului nostru astăzi. Iată-l întâmpinat aici de 3 jucători și obține aruncarea de la margine. Execută Albino, Anton Albino, centrare, n-ajunge din păcate Buziuc la mingea centrată cu exteriorul destul de bine de Albino. Reușise Buziuc să scape din marcajul fundașului advers, dar i-au lipsit câțiva centimetri pentru a lovi balonul cu capul. Repune acum portarul celor de la Metalo Globus. S-a mai însuflețit, vă spuneam, și tribuna, parcă și Ceahlău joacă mai ofensiv, mai direct pe poartă. Și în acest context, ocaziile de gol, iată că încep să apară. Reluăm atacurile în Albino. Jalbă încearcă o lansare, se interpune Buziuc, să vedem dacă va reuși Corteleții. Reușește să ajungă la balon. Răspind ce Metalo Globus, dar recuperă într-un Albino. Pasă în centru. Forință pasă în spate. Grea pentru Patrick. Recepționează acesta balonul totuși. Caută o centrare. Anton. Să vedem acolo Corteleții bătut. Recuperează Patrick Petre. Vine Tudor Anton cu șutul. Impulsionat parcă de centrarea de la gol și de faptul că în urmă cu vreo 2 săptămâni a marcat un gol spectaculos în Liga a 4-a pentru Ceahlăul 2 în meciul cu Zana Timișești, sper. Nu, cu CSF ce Pietricica. E dacă nici acum, dacă nici acum nu la cartonaș galben Crucerul, cred că e al treilea fault la limita, dacă nu dincolo de limita cartonașului galben. Ei bine, în minutul 78 primește. Bă, era și puțin cam nervos Crucerul, da. Trebuia liniștit puțin. Poate un galben îl mai liniștește. Repunai noștri.
se încearcă tot pe partea stângă a atacului, acolo unde Patrick Petre a avut o evoluție foarte bună de când a fost. Da, este și Patrick Petre acolo, este și Moraru acum la minge. Moraru blocat până la urmă de purtătorul tricoului cu numărul 14 de Alexandru Gheorghe. Se dă și fault la intervenția lui Moraru. În continuare 2-1 pentru Oaspeți. Suntem în minutul 79. Jalbă a marcat ceva mai devreme și a redus din diferență pe tabela de marcaj. Bună acțiunea de atac acolo cu Patrick Petre, dar din păcate n-a găsit centrarea. Era Moraru acolo, ai zis, da? Același jucător insistă în partea stângă a atacului Ceahău și obținem o lovitură de la margine. Forinț recepționează balonul. Urcă Albino, să vedem, nu reușește, e blocat Forinț. A încercat o diagonală, dar a fost blocat în momentul în care a încercat să paseze. Taradudu acum la balon. Și apare bine și Forinț la mijlocul terenului de această dată. Să vedem cum continuă această fază. Urcă Taradudu, mingea vine spre el. Balonul îi revine lui Bogdan Forinț din prima pasă pentru Jalbă. Pasă încercată pentru Patrick Petre, a intervenit bine acolo un adversar. Și să vedem acum, pentru că au recuperat cei de la Metalul Globus și puteau iniția un contraatac, însă au intervenit, cred că Jalba a intervenit acolo pentru Ceahău și a trimis mingea în out. Pusta e și el la marginea terenului, încercând să-și impulsioneze elevii pentru aceste ultime 10 minute. Dar din nou probleme fizice pentru un jucător de la Metalul Globus. Și de da, acum, cred că de data aceasta va fi un jucător chemat de la încălzire. De acum ar putea să mai înceapă și ceva trageri de timp. Ceva trageri de timp, până la urmă este din arsenalul, este ceva fotbalului, normal, da. în fotbal. Nu-s de acord, nu pot fi de acord, până la urmă. Dar am văzut și la echipe mai mari la fel de situații. Am văzut și la echipe mai mari de ne-am plictisit. Două schimbări sunt pregătite pentru cei de la Metalul Globus. Haideți să vedem cine va intra pe teren. Cu numărul 20 va intra pe teren Răzvan Milea și cu numărul 26 Vlad Marica. Sunt jucătorii care vor intra pe teren. Vedem cei care vor fi înlocuiți. S-a dat comunicarea între cele două, între banca oaspeților și arbitrii, n-a fost cea mai bună și se dă foul pentru intervenția lui Anton. Lovitură liberă periculoasă pentru cei de la Metalul Globus. Cred că a fost fault. A existat acolo un contact. Din nou ai oarecare îndoială? Da. În afara faptului că am o oarecare îndoială, senzația este că acest arbitru a avut o prestație... Nu, a stricat meciul, asta e clar. Slabă și am urme mari de îndoială asupra intervenției lui Alexandru Barna la acel penalti. Manolache iese și cu Gheorghe Alexandru. Sunt jucătorii care vor ieși de la Metalul Globus, da. La acea lovitură de pedeapsă, Marcel, confirm și eu că a fost, cred, în cel mai bun caz, dacă poți să găsești o scuză, o decizie în compensație cu ceea ce a făcut în prima... Dar asta nu-l absolvă pe arbitru. Dacă a făcut... Adică, da, dacă, e dată, dacă este dată în compensație, să dar nu există două așa greșeli ceva, da. Exact. De asemenea valoare, de asemenea putere într-un meci, de-aia este ziceam că nu, strigător la cer. Nu cred că va avea zile prea ușoare după prestația de astăzi. Fonciu cred că se pregătește să execute această lovitură liberă extrem de periculoasă. Își așează zidul Barna, un zid din 5 jucători de la Ceahlăul.
aproximativ 20 de metri. Cam așa, este central. O poziție foarte periculoasă, dacă nu mă înșel, același Honciu, cam din poziția în care stă cu numărul 24, este vorba despre Vlad Bogdan, da, a marcat în Honciu. Ce a dictat, stați că numai arbitru știe ce a dictat. Lovitură liberă indirectă pentru CSM Ceahlăul și acum posibilitate de contraatac pentru nația noastră, Buziuc, preluare și fault făcut asupra sa de Neacșu. Totuși, ce a dictat acolo arbitru? Cred că o prezență mult prea aproape de minge sau ceva înainte de execuție. N-aș putea să explic, am să mă lămuresc în viatul și noi, da. Să întrebăm și noi pe cineva care se pricepe mai bine. Taraduda, apare Anton în dreapta, Taraduda trimite spre interiorul careului, respinge Coadio și o face bine. Ceahlăul alergă după egalare. Minutul 85. Matei Moraru judecă foarte prost această fază și posibilitate de contraatac. Ei, lui Honciu i s-a urcat fotbalul, da, la cap la această fază. Puțin cam încrezător, prea încrezător. A încercat un șut acolo. A avut impresia că dacă da din lovitură din lovitură de la 11 metri, foarte bine. Jalbă! Cere ceva. Honciu cere ceva. Poate și de data asta are dreptate Metaloglobusul. Da, nu, a stricat meciul acest domn arbitru Marius Naidin din Pitești. Da, cred că am să uit repede numele, nu prea am. Mie mi-aduce aminte de un fotbalist. Bun, Naidin. Da, dar nu se compară prestațiile. Dacă nu mă înșel, cred că a ieșit în evidență la Poli Timișoara. Să de remarcat totuși ezitarea lui Jalbă. Tudor Oltean, minge jucată pentru Buziuc pentru Moraru, deposedat de vierea lui Buziuc, n-a fost cea mai bună, se joacă, a fost un foul asupra lui Sârbu. Pedro Albino, mingea rămâne la Anton, corteleții, Anton centrează cam pentru nimeni, balonul rămâne în marginea căror de 16 metri, Patrick Petre, balonul pentru Tudor Olteanu și corteleții putea fi la capătul acestei centrări, însă Nedeljković a făcut o fază excelentă. Corteleții a ales să meargă spre colțul lung, dar portarul celor de la Metaloglobus s-a oprit mingea care se îndrepta spre el. Degajare doar pentru Barna. Haideți să vedem pe aceste momente de final forcing-ul celor de la Ceahlăul. E bine că își doresc golul, își dorește și tribuna care scandează numele echipei favorite. Anton, dribling, pasă însă nereușită. Să vedem dacă vom reuși recuperarea. O face Moraru acum, degajează Caramalău. Tudor Oltean minge destul de repede. Patrick Petre se duce spre centru. Nu a avut cel mai bun control la minge Patrick Petre la această fază. Corteleții se duce târziu spre Kazan. Sârbu face bine această fază și reușește să-l deposedeze pe Jalbă. Taraduda, Tudor Oltean, Petre pentru Anton. Anton reușește să-l depășească, dacă reușea să facă o preluare spre poarta lui Nedeljković. Ca să ne facem o părere despre acest arbitru Marius Naidin, să spunem că în 2024 a arbitrat un meci la Craiova în Cupa de Tineret,
un meci la Reșița, în Liga a doua, Reșița cu Steaua, 3-1 pentru Reșița. În Liga Elitelor, Under 17, iar de la acel meci din 24 februarie, din prima etapă, care s-a desfășurat oficial în 2024, a fost doar la Liga a treia, de 3 ori, odată în Cupa Elitelor și odată în Superliga Feminină, în faza play-off. Da, am avut noi ghinion astăzi cu el. Ritmul de joc este cu totul altul, totuși, pentru față de ce a arbitrat până acum. Iar dacă a tratat meciul, ca să zicem, la preț de matineu, că toți suntem la matineu, a greșit grav, dar pentru prima fază din minutul 33, nu numai el este vinovat, să spunem că o mare parte din vinovare și arbitrul de tușă din fața băncilor de rezerve, și mă refer aici la vâlceanul Cristian Cosmescu, aruncare de la margine, minutul 90 deja. Aruncare de la margine pentru Oaspeți, recuperează ai noștri, Moraru pasează bine pentru Taraduda. Greu pentru al nostru recepționează acel balon înalt. Haideți să vedem câte minute de prelungire vor fi arătate. Ne pregătim să repunem din margine. Albino face acest lucru. Taraduda blocat, din nou aruncare de la margine. Corteleții pentru Albino și resping cei de la Metaloglobus. Cu cerul, da? Da, da. Balon nu se dubește să inițieze o acțiune de atac, pasează în spate. Acum se... care preia destul de bine, ia să vedem, e acolo în luptă cu Jalba, care se descurcă până la urmă. Și Corez greșește, din păcate, revine și pasează în spate. Buziuc e în căutarea golului 5 minute de prelungire la Piatra Neamț, CSM Ceahlăul, Metaloglobus. Da, nu prea ai ce să comentez. Posibilitate de contraatac pentru Metaloglobus București. Iată-l pe jucătorul numărul 26, Vlad Marica, blocat de Taraduda, foarte bine blocat de Taraduda. Ucraineanul pasează, iată, din prima linge jucată către Moraru, se dă fault la intervenția asupra lui Taraduda, asupra lui Moraru, și se dă și un cartonaș galben lui Honciu. Pentru proteste, cred. Pentru lovirea mingii după flirul arbitrului, da. Foris. Ceahlăul e clar că nu mai neglijează total faza defensivă și încearcă în aceste minute de prelungire doar să marcheze golul care să egaleze situația pe tabelă. Să vedem. Corteleții! Nu se poate să dai fault la așa ceva! Nu se poate să dai fault la așa ceva, dar nu pentru piciorul acela, da, dar pentru piciorul acela ridicat la nivelul capului, să nu reacționezi. Mi se pare că este un arbitru care ori a venit pornit împotriva Ceahlăului, ceea ce... Dom'le, dar îl contrazice la acea fază când putea să acorde liniștit, acoperit de regulament penalti la core. Dacă vroia să... Nu, pur și simplu cred că nu are treabă cu arbitrajul. Băi, asta e opinia mea, o spun cu tot respectul. Aici, iarăși spun, ar fi trebuit penalti clar, intervenție cel puțin neglijentă a fundașului de la Metaloglobus. N-a avut nicio reacție. Nici el, nici Tușieru. N-au avut nicio reacție. Bun, Tușieru era prea departe la faza asta. Nu pot să-i... Nu pot să-l acuz de nimic pe Tușier. Însă va veni domnul Marius Naidin să-i dea un cartonaș galben și lui Cristian Pustai. Nu. La
semnalizarea sau la cerința arbitrului de rezervă Silvii Stode din Fălticeni. Acum, și răbdarea oricărui antrenor, cât de calm ar fi, se sfârșește la un moment dat. Nu contestăm neapărat cartonașul galben, dar contestăm clar prestația arbitrului central de astăzi. A stricat meciul, a fost total pe lângă ceea ce înseamnă un arbitraj corect. Aș putea spune că din cauza asta Ceahlău nu are avantaj pe tabela de marcaj, chiar, dar modul în care a reușit să conducă această partidă. Patrick Petre! Minutul 93, putea fi 2-2 la această fază, se duce... Încă o dată, arbitrul... nu scuzăm rezultatul prin prestația arbitrului, dar prestația arbitrului trebuie spuse una absolut jenantă din punctul meu de vedere. În rest, sigur, cei de la Metalul Globus au 2-1 pe tabelă, Ceahlău a avut ocaziile ei, din păcate n-a reușit să concretizeze. Trage de timp portarul... Nedeljković, da. Dar să vedem ce înseamnă asta ca și timp de joc, pentru că din ce mi-aduc aminte, un cartonaș galben pentru trageri de timp înseamnă un minut în plus. Deja mai avem două din acest moment, din cele cinci arătate. Poate că nu și regulamentul domnului Naidin, că acum am văzut că dânsul arbitrează după alt regulament. Are ceva la ureche, cred că. Să mai spunem că acel cartonaș pentru portarul celor de la Metalul Globus l-a dat la insistențele tribunei, că nu părea inițial foarte decis să ia în considerare tragerea de timp. Rezultate finale astăzi, de fapt, se mai joacă doar aici la Piatra Neamț. Unirea Slobozia a învins Mioveniul în grupa play-off, iar în grupa play-out Steaua CSEA Steaua București a învins în deplasare la Târgu Jiu cu 2-0. Alexandria a bătut cu 3-1 pentru Umbrăvița. Cartonaș galben pentru Tudor, pentru faultul asupra lui Tudor Anton. Fază similară cu cea din prima repriză, când n-a acordat cartonaș galben. Ce mai avem? Chiajna a învins 1-0 pe Spartak, Reșița 1-1 acasă cu Dejul și Tunariu le-a pierdut acasă cu Târgoviște, cu Chindia 2-3. Singurul meci în care se mai joacă în Liga a doua, suntem aici la Piatra Neamț. Centrarea lui Pedro Albino, respinge cu adio, respinge încă un jucător al oaspeților. Balonul ajunge la Albino, nu se dă fault, intervine, revine bine în fază defensivă Matei Moraru. Moraru foarte bine reușește să-l blocheze acolo pe purtătorul tricoului cu numărul 26 al oaspeților, Vlad Marica. Tudor Olteanu, o minge la care vine Sergio Corteleț în presiune. Să vedem ce iese din această fază. Buziuc, Albino. Buziuc se întoarce cu fața spre poartă. Bogdan Foris. Matei Moraru. Minge jucată în stânga pentru Tudor Olteanu. Ține Olteanu mingea în teren. Nu, de la margine. Se semnalizează și se pune punct final acestei partide. CSM Ceahlăul pierde primul meci din play-out pe propriul teren cu 2-1 în confruntarea cu Metalul Globus București. Să spunem că marcatori au fost Honciu din penalti și Kazan în minutele 53 și 60 pentru Metalul Globus București, iar în minutul 73 Cristian Jalbă a înscris golul de onoare al formației noastre. Să mai spunem că încheiem partida cu un gust amar, nu pentru rezultat, ci pentru modul în care un arbitru numit Marius Naidin a înțeles să-și facă datoria. Barna explică și acum explică că nici nu l-a atins pe și că era pe absolut Adrian în limitele asta regulamentului, dar merge mai departe.
A stricat meciul, într-adevăr, mă simt catastrofal, cred că e cuvântul pentru prestația arbitrului. În rest, sigur, Metaloglobus, echipa care a fost mult mai pragmatică, iar Lacea Hăul se dovedește că absențele destul de numeroase și-au pus amprenta asupra evoluției. Un rezultat mai echitabil din punctul meu de vedere, cred că ar fi fost un rezultat de egalitate, dar pentru asta trebuie să marchez. Cea Hlău n-a marcat decât o singură dată, așa că a pierdut acest meci. Mulțumim iubitorilor fotbalului care au fost alături de noi. Până la următoarea noastră întâlnire, multă sănătate. Care va fi abia în 20 aprilie. Până atunci, Cea Hlăul joacă în deplasare la Pitești. În etapa a treia din play-out va sta, iar în etapa a patra din play-out va juca acasă cu CSM Alexandria. Toate bune de la Piatra Neamț, numai bine!